De 2 ori pe an se instalează sezonul virozelor respiratorii, al gripelor și al răcelilor, ca să nu mai spun că nici de COVID n-am scăpat încă. Vedem peste tot, pe stradă, prin magazine, prin mijloacele de transport în comun, la birou, la școală, adulți și copii răciți, tușind și strănutând. Și nu prea mai purtăm nici măști de protecție. Iar mulți, din păcate, n-au învățat încă să pună mâna corect la gură și la nas atunci când strănută sau tușesc. Ideal ar fi atunci când avem gripă să stăm în casă și să ne tratăm corect. Și corect nu înseamnă camban cu acela cu leacurile bachice, un păhărel de țuică la răceală, unul de coniac când crește tensiunea arterială, un de vin roșu când scade tensiunea arterială și așa mai departe. Sigur că atunci când suntem răciți este bine să bem multe lichide, dar să evităm alcoolul și chiar cafeaua. Lichidele recomandate sunt apa multă, simplă sau cu lămâie, ceaiurile călduțe, neîndulcite sau supele. Reține că organismul nostru pierde mai multe fluide atunci când suntem răciți, așadar trebuie să le înlocuim și ar fi bine să stăm cât mai departe de alcool și de tot ce înseamnă băuturi ce conțin cofeină, cafea, Nest, ceai verde, ceai negru, energizante. Dar ce facem atunci când răcim des? Cum ne putem întări sistemul imunitar? În continuare îți voi aminti câțiva aliați importanți ai organismului nostru, dar mai întâi nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian. Citricele și vitamina C. Datorită aportului mare de vitamina C pe care îl aduc organismului, citricele ajută foarte mult organismul și sunt recomandate a fi consumate și când nu suntem răciți, adică practic tot timpul. Putem avea o gustare între prânz și cină, alcătuită dintr-o mică salată de citrice, portocală, mandarină, grapefruit. Putem pune și câteva feliuțe de kiwi, deoarece este la fel de bun pentru creșterea imunității. Bogat în vitamina C, un fruct mediu oferă cam 80% din doza zilnică necesară. De asemenea, vitamina C se mai regăsește în fructe de pădure, tomate, brocoli, pătrunjel, ananas, varză murată, care mai conține și probiotice. Morcovii și beta-carotenul. Foarte important pentru sănătate și pentru creșterea imunității este și beta-carotenul pe care îl găsim în dovlea, cartofi dulci, spanac, morcovi, mango, brocoli, tomate. Vitamine și antioxidanți din sfecla roșie. Poate fi consumată sub diverse forme, dar recomandarea este de a fi consumată în stare crudă. La un loc cu mixul de substanțe nutritive și bioflavonoide, sfecla roșie este un aliat foarte puternic împotriva răcelii și chiar a gripei. Rădăcina este partea cea mai consumată a sfeclei roșii, iar dintr-un kilogram de sfeclă poți face suc pe care să-l bei pe parcursul unei zile. Reține că este bine să-l bei cât mai proaspăt, să nu faci cantități mari pentru mai multe zile deoarece oxidează. De asemenea, este bine ca și sucul de sfeclă, ca orice alt suc sau lichid, să fie consumat la temperatura camerei. Mai ales când ești răcit, nu este tocmai de preferat să-l bei rece din frigider. Sucul de sfeclă este bine să-l bei și când ești răcit, dar și în perioadele de convalescență sau chiar când ești bine. Urmărește și acest video în care am vorbit pe larg despre beneficiile consumului de sfeclă roșie. Vrei mai mulți anticorpi? Mănâncă usturoi! Ei bine, chiar dacă ne ferim din cauza mirosului puternic și a respirației de după consum, usturoiul este un aliat de bază împotriva răcelilor. Usturoiul este cunoscut încă din antichitate, fiind chiar folosit ca tratament naturist împotriva multor boli. Usturoiul a demonstrat efecte benefice asupra sistemului imunitar. În lupta contra virusurilor din corp, substanțele active din usturoi vor face un front comun. De asemenea, prin consumul a 3-4 căței de usturoi ne vom desfunda nasul și sinusurile. Antiviral puternic, ghimbirul este unul dintre cele mai bune soluții antirăceală. Această rădăcină cu formă ciudată are proprietăți antiinflamatorii și virale incredibile. De aceea consumul de ghimbir întărește sistemul imunitar, iar în caz de răceală și gripă este foarte indicat consumul de ghimbir în ceai călduți cu miere și lămâie. De asemenea, poate fi adăugat și în supe de pui. Când vine vorba despre miere, acest produs absolut miraculos are multiple calități. Mierea conține vitamine, minerale, proteine, carbohidrați, enzime, într-un cuvânt, nutrienți. E imposibil de ignorat atunci când vrem să fim sănătoși cu o imunitate puternică. Mierea poate fi consumată ca atare, dimineața pe stomacul gol, ori adăugată în ceaiuri călduțe sau limonadă, pentru care totuși multe calorii, este bine să nu facem abuz. O linguriță pe zi este suficientă în caz de răceală, satisfăcând nevoia organismului de substanțe nutritive și susținând sistemul imunitar. De asemenea, pentru ca sistemul imunitar să poată lupta, mai ales când este vorba de eliminarea unor virus agresivi, organismul nostru are nevoie de odihnă și de orele corecte de somn. Și firește, este bine să nu ieșim din casă și să nu facem eforturi mari. Totuși, un pic de mișcare prin casă, câteva exerciții de stretching nu strică. Iar de aceste recomandări ar fi bine să ținem cont ori de câte ori suntem bolnavi. Alimentele amintite în acest clip sunt doar câteva dintre exemple. Urmărește acest video în care am vorbit despre susținerea imunității.
Pentru alte sfaturi ne vedem în clipurile viitoare. Sănătate maximă îți doresc și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.